Tutorial pentru cei care n-au condus mașini automate. În primul rând avem două pedale, ca la mașinuțele cu tampoane. Și avem doar accelerație și frână. Aici e accelerația și frâna. Atât. Piciorul stâng e bine să-l punem deoparte, cel puțin la început până ne obișnuim, pentru că avem reflexul la manuală să călcăm ambreiajul și din greșeală putem să călcăm pedala de frână. Schimbătorul de viteză îl aveți ori la volan, cum este aici, ori cum e la cutia manuală, aici jos. Majoritatea au așa, R, care înseamnă manșalier, adică dacă dăm R și accelerăm, mașina merge cu spatele. Bun. N, care este neutru, pe liber. Unele mașini au și P, care este mod de parcare, îi trage frâna de mână. Automat, care pleacă mașina în față. Deci pe automat plecăm și schimbă singură vitezele. Și dacă avem manual, avem padele să schimbăm plus minus la viteze, adică a întâia, a doua, a treia. Dar pe automat, cel mai folosit ăsta este manșalier, neutru și automat. O băgăm pe automat și acum apăsăm doar accelerația. Deci apăsăm accelerația și mașina schimbă singură a întâia, a doua, a treia, a patra, a cincea, a șasea, a șaptea și tot așa. Deci dacă plec eu acum la Mangalia, dacă plec până la Arad, nu mai schimb nicio viteză. Țin mâna pe volan și doar din accelerație mărim sau micșorăm viteza. Undeva aici la mașina asta arată și în ce treaptă suntem și rotațiile pe minut. Da, deci eu acum doar cu accelerație și frână. Acum calc frâna, ea o să reducă singură vitezele. Bun. Acum accelerez și ea singură schimbă vitezele. Ce am pus-o pe automat și așa o lăsăm oriunde merge. La fel, apare aici o groapă, încetinim și accelerăm. Doar atât facem. Și vedeți aici, schimbă singură vitezele. Eu nu mai schimb nimic.